Bună dimineața, stimați colegi! Declarația mea politică de azi se intitulează Agenția Națională pentru Situații de Urgență, dușmanul de moarte al democrației și al României. Stimați colegi, Raed Arafat se pregătește de luptă împotriva românilor. Pe zi ce trece, acesta își dă arama pe față și își expune ideile diabolice pe toate canalele media prin care prezintă injectarea cu serul experimental ca fiind obligatorie. În condițiile în care până acum au murit din cauza așa zisului vaccin zeci de mii de oameni la nivel mondial. Mai mult, acesta prezintă în mod fals că injectarea este unica soluție de a ieși din pandemie. Precizez că titlul declarației mele poate fi la fel de bine să includă și faptul că ANSU este călăul tuturor parlamentarilor. De ce? Pentru că această agenție, care se vrea cu orice preț superputere și deasupra legii, practic deasupra Parlamentului, a noastră, are tupeul incredibil de periculos de a-și declara independența față de respectarea legii. Practic, își arogă dreptul de a face ce vrea, fără ca cineva să îndrăznească să le conteste activitățile sau măsurile pe care le pot lua, fără a se justifica. Mulți poate ar gândi că ceea ce am afirmat este exagerat, dar vă rog insistent să vă aplicați asupra proiectului de înființare a acestei agenții și veți realiza că ceea ce am afirmat este dureros de adevărat. Vă citesc articolul 9 din proiect, aliniatul 1. Membrii conducerii și personalul ANSU nu vor solicita și nici nu vor accepta instrucțiuni de orice natură de la nicio altă instituție, organism sau autoritate în exercitarea atribuțiilor lor în temeiul legii. Domnilor colegi, vă asigur că nu am citit din vreun discurs al lui Hitler, ci doar din proiectul pentru înființarea ANSU, o agenție care se dorește a fi peste Constituție și legi. Este inacceptabil că cineva are asemenea gânduri antidemocratice în mileniul 3. De asemenea, se dorește în subordine un număr de aproape 90.000 de agenți, serviciul de apeluri de urgență 112 și secțiile de primiri urgențe și alte asemenea aberații, dar cel mai grav dintre toate e că riști să faci închisoare de la 3 la 7 ani dacă, atenție, timorați agenții de urgențe sau luați în derâdere ori în derizoriu pe aceștia sau activitatea lor. Puteți verifica acest fapt la articolul 24 din proiect. Noi, parlamentarii, puterea legislativă, suntem dați la o parte prin acest proiect foarte periculos, care atentează la conceptul de democrație. Tot în acest proiect monstruos, conceput după dorințele lui Raed Arafat, se prevede că la articolul 23, amenziile neachitate în termen de 60 de zile se consideră a fi neplătite cu rea credință și se transformă în amenzi penale. Oare până unde merge setea de puterea unor ticăloși, acestor devianți ai democrației? Vă spun eu, până acolo încât vor ca finanțarea lor să fie inclusiv din încasarea contravențiilor aplicate. Aspect prevăzut la articolul 27 aliniat 1 litera D din proiect. Cine și-ar fi închipuit că într-o democrație poate fi posibil ca cel care amendează să încaseze banii din amendă aplicată? Mai putem vorbi de imparțialitate în această situație? Evident că nu. Mai mult decât atât, ANSU dorește să elimine răspunderea civilă sau penală a celor care fac parte din ea. Vă rog din nou, verificați articolul 26 din proiectul totalitarist. Așadar, stimați colegi deputați, haideți să oprim șantajul meschin la adresa românilor. Haideți să oprim haideți să nu lăsăm un asemenea individ să ajungă călăul românilor, copiilor și al României. Mulțumesc. Deputat neafiliat Mihai Lasca. Mulțumesc, domnule deputat.